Potrivit agențiilor de turism din orașul Strășeni, destinațiile preferate pentru acest sezon estival sunt Turcia, Bulgaria și Grecia. De asemenea, în topul preferințelor era Ucraina și Crimeea, însă din cauza conflictului armat din aceste regiuni, cererile au scăzut considerabil. Lidia Olicedaevska, directorul unei agenții de turism din orașul Strășeni, afirmă că țările în care preferă să se odihnească localnicii sunt Turcia, Bulgaria și Grecia. Ea mai spune că prețurile ofertelor variază în funcție de destinație, iar în ceea ce privește abolirea regimului de vize, această schimbare nu a influențat considerabil asupra numărului de cereri. Nu aș putea spune că mi-a afectat, pentru că persoanele în ultimii ani preferă să fie o odihnă organizată, să fie procurat tot pachetul, inclusiv transport, asigurare, cazare, de la agenții. Destinațiile rămân aceleași, însă cererile au scăzut în comparație cu perioada analogică a anului trecut, a declarat Larisa Zaneveci, reprezentantul unei alte agenții de turism din orașul Strășeni. Preferințele localnicilor variază. Ei optează pentru țările în care s-au odihnit anterior și sunt plăcut impresionați de ceea ce au avut ocazia să viziteze acolo. Pentru mine Grecia. Marea? Cred că sunt foarte lucruri frumoase acolo. Da, eu așa cred că ar fi bine să plece lumea în direcția aceea, că sunt munte, este mare, munte, verde. Vara asta am fost la Turcia, în Antalya am fost. Normal, bine, mi-a plăcut. Da, sunt și acum în Italia. E foarte frumos, mi-a plăcut foarte mult. Deși agențiile au oferte pentru țările exotice, acestea nu sunt solicitate de către locuitorii orașului Strășeni.